Așa s-a făcut, dar îl îmbrăcea și bucă se la întâlnirea cu profanii. El zice, tu, vă salut pe toți dragilor. Zi, nu vrei să zici? Mario, nu vrei să zici. Bine, deci Mario este la lecție, pornim treaba imediat. Și iată, Mario, deschide că ai cerut și să facem câteva ieșiți, da? Da. Ai făcut teama pentru astăzi? Da. Ce ți-am plătit să aduci? Mai multe numere, nu? 20 de calcule și o problemă. 20 de ieșiți și o problemă. Astăzi mă pui pe mine în încurcătură, nu? Te rog frumos, hai, cu problema asta încep. David are 28 de calcule și un penal. Deci, David are 28 de carioci, un penal. Carioci și un penal. Bun. Nu, un penal. Un penal. Un penal, nu? Nu, are un penal. Așa. Cariocii sunt în penal, da? Am înțeles. Carioci, penal. Pena. Îi dă lui Victor nou. Deci, lui Victor îi dă nou. Lui Emi trei carioci. Lui Emi trei carioci. Da? Îi dă trei. Am înțeles. David împrumută cinci carioci de la Miruna. Wow! Tu complici foarte tare. David. Împrumută mucă 5 carioci, da? De la Miruna. Așa. Câte carioci are David? Câte carioci ai David? Să vezi tu acum ce problemă dificilă am eu. Eu trebuie să înțeleg problema de șantei. De ce l-am pierdut avea, la început câte? Câte am avea? 28 de carioci. Am înțeles. Lui Victor, prietenul lui, e de nou. Da? Da. Lui Emi, e de 3. După care, el împrumută de la altul, nu? De la cine împrumută? Dar e împrumută cinci carioci de la Miruna. Știu? Îi dă Miruna de tot cinci carioci. Așa, îi dă de tot cinci carioci. Câte are el acum după toată această mișcare, da? Da. Băi, da, bine. Băi, Mario. Păi, mai... mi-ai dat o problemă dificilă. Pentru că el nu scade o singură dată. El nu dă o singură dată, dar de două ori, un nouă și îl mai dă încă o trei. Și tu mă întreb cu câte carioci mai rămân în penalul lui, câte carioci erau în momentul când s-a terminat toată acțiunea. Da? Da. Și eu nu dai aici o sugestie că acum să fac, că acum să încerc. Poate dai vreo idee, că nu prea mă simt bine acum. Să și în fața camerei se filmează. 28 minus 9. A, să scad prima dată din 9. De acord. Deci din 28 de ani, să scad pe 9 și face cât? Face. Da, cât face? Face. 21. Să nu mă las sau păcărește? Nu mă păcărește? Nu. Bun.
Eu acum încerc să văd dacă tu mă păcălești, s-ar putea să fii foarte șmecher și să mă păcălești ca să mă fac de râs, să râd de copiii din mine. Deci eu gândesc așa, fi 28, îmi scriu 20 plus 8. Da? 20 plus 8. Și minus 9, că să nu se scapă. Și zic, 8-ule, tu ai suficientă forță ca să scade pe 9 din tine? Nu. Nu are. Îmi pare rău. Eu trebuie să mă duc la ăsta care e puternic, 20. Ce să fac, voi să fac? Să iau 10 din 20. Da? Deci scriu e cam mai departe. Din 20, dacă scriu desfășurat, ar fi 10 plus 10. Că 10 și cu 10 fac împreună 20. Plus 8 și minus 9. Și hai să spun, hai să fac o șmecherie mai tare. Acum că l-am făcut pe 10 ăsta puternic, spun minus 9 din el. Minus 9, adică scriu pe ăsta mai întâi scăderea, minus 9, cam din cine? Minus 9 și până plus 8. Și plus 8. Dar nu-i învățat, treci tu lângă 10, ca e de unde acum. Da? Și face. Ia să văd. 10 de ăsta, copii. 10 de ăsta. Și ăsta de aici, zice, bine, mă, ia de aici, la mine 9. Și cât e mai rămâne lui? Dacă din 10 scădem pe 9, scădem 1. Deci plus 1 și plus 8. 10 plus 1 plus 8. Cât faci 10 plus 1 plus 8? 19. 19. De acord. 10 și 1 face 11 și 8 face 19. Sau invers. 1 și cu 8 face 9. Și cu 10? 19. Deci, iată că am aflat. De 28, dacă scădem pe 9, e dat cu 8, 19 până. Cu 19 a rămas. E 19. E, și merge. 19 minus 3. Aaa, o să-ți cași și pe 3. Dar să rămână un pic aici la socoteala asta. Că tu ai vrut să mă păcălești, mă șmecherie. Știi ce mi-ai spus? Că din 28 minus 9, fac 21. Ai vrut să mă păcălești. Noroc că eu am avut răbdare și am luat-o ușor. Mi-am dat seama, pe 28 am zis că ca 20 plus 8. Mi-am dat seama că nu are forță și nu e mai puternic. Și atunci l-am scris pe 20, ca fiind 20 plus 10. Și din 10 asta, din una din 10, dar pe asta să zic, care e foarte vecină, acum 9, am scăzut. Și a rămas 1. Și 10 și 1 și 8 fac 19. Acum trebuie să scad din 19. 3. Din 19 să scad pe 3. Ei, se poate? Din 19 să scadem pe 3? Se poate. Ok, putem din 19. Nu, putem. Și să scad pe 3. Mai mare poți să scad cel mai mic. Sigur că da. Deci să scad pe 19 ca fiind 10. Și un 9 de 10 plus un 9 și minus 3. E, acum 95 de eu sunt puternic, pot da ție 3, nu-i problemă. Și cât e rămâne la noi din 19 de pe 2? 6. Deci rămâne 10 asta. Plus 6. Și 10 plus 6? 16. 16. După ce? 16 plus 5. Aaa, că primește 5. Deci trebuie să fac încă operația de desubt. 16, cu care au mai rămas el după ce a dat 9 și a dat și 3. Acum punem 16 plus cât? 16 plus 5. Plus 5. 16 plus 5. 16 plus? Plus. Da. Face? 21. Adică, cum faci tu de dai de răspunsul ăsta? Cum ai gândit tu aici așa? Deci, m-am gândit că 5 l-am despărțit în 2, 2 și 3. Deci, și dacă 6 mai vrea 4, ca să facă 20, da. Am luat 3
și am mai luat de la 2-1. Dar nu puteai deodată pe 5 să desparți în 4 și 1? Deodată. 4 și 1. Și lui 6 i-ai dat 4 și ai făcut 10 ani. Și cu 10 care va avea, fac 20 și 1 care rămas 21. Deci mai bine, așa ai pucit ca mult. Că ai zis 3 și 2 și pe urmă ai luat până la 4 încă unul din 2. Dar așa e mult mai rapid, că 5 ori înseamnă 4 și 1. E bine? Și zice 6, dar mă să dă 4, s-am dat aici, a fost 10, și cu 10, 20, deci 21. Răspuns corect, 21 de caroci. Am impresia că când ai zis 21, ai zis rezultatul final. Știi? De așa mi-ai dat totul, ai zis 21, dar te gândi la rezultatul final. Tatăle, mi-ai dat o problemă foarte frumoasă, sunt încântat de cum ai gândit-o tu. Mai complicat un pic că ai scăzut de două ori, o dată pe 9 și pe urmă pe 3. Deci mai complicat problema și m-am împlinit 5. Eu m-aș fi așteptat să spui atâta. Îi dă lui Victor 9, câte mai are el. Dar tu ai făcut-o destul de șmechere, că ai complicat-o, ai mai scăzut, ai mai băgat și pe Ieni în discuție cu 3 și că nu primește. Foarte dificilă. Foarte dificilă problema. Deci nu, dacă nu avem ajutorul tău, mi-a fost foarte greu. Acum, mai găsești, asta e metoda 1. Metoda 1. Mai găsești tu o metodă prin care să mergem mai repede. Aș vrea o metodă de rezolvare mult mai rapidă. Deci, vezi, el trebuie să scadă de două ori. Dar hai să adunăm cât îi dă o dată lui Victor, cât îi dă și lui Iemi, le adunăm de cele două ori și scădem din totalul de 28, da? Din totalul de 28 cât are internat, scădem câteodată împreună și lui Victor și lui Iemi, să vedem împreună câteodată. Pentru asta, trebuie să adunăm pe Victor și pe Ieni. Le-a dat 12. Deci vreau să adunăm. Deci vrem, ne întrebăm câteodată împreună lui Victor cât a dat. Cât a dat. Celor 2. Adică Victor și Ieni. Deci ne interesează câteodată celor doi. Și de asta, pentru asta, adunăm pe 9 plus 3. Egal cu cât ai zis-o? Cu 12. Dar tu nu știi așa deodată. Eu nu le știu așa cu foarte repede. Pentru că am dat 1 de la 3. Aaa, știi șmecheria asta. Ai luat 1 din 3 și 1 ăsta era de făcut, 9 ai făcut 10. O rămas aici cu 2. Deci, de 10 ai făcut-o plus 2, am înțeles, și 12. Foarte tare. Aici mi-e chelit de asta. Dar mie nu vrei să spui bătă. Îi spui tu deodată așa rapid și nu vrei să spui. Da, trebuie să spui și mie, de asta după ce eu. Da? Bun, 12 făcut. Acum, îi l-au dat în total celor 2, 12. Dacă avea 28, ca să văd cât o mai rămas, ce fac eu din 28? În 28 scădem 12. Așa, 5. Așa, deci de 28. Deci de 28 scădem pe 12. Și e cam cum cât? Și adunăm 5. Și prima adunăm 5, la sfârșit. De-aia să scădem pe, de 28 pe 12. O să fac, o să fac. La unități 8 în puternic, ca să putem scădea 2? Este 10. Deci, cât facem total? Hai să este din... egal cu 10. De ce? Mai 20. Din 20 ai scăzut o 10 și rămâne o 10. Da? Este egal cu 10. Dar din 8 cum scădem și pe din 8 pe 2? Nu am. Da, trebuie să scădem și pe 2. Deci 2 din 8 cât face? Din 6. 6.
Și din 20 scădem pe 10 și rămâne 10. O singură 10. 16. Deci după ce i-a dat celor doi, rămâne cu 16. Așa ne-a dat și data trecută. Foarte tare. Deci când ați scăzut pe rând, pe 9 și pe 1 pe 3, ne-a dat 16. Dacă n-am scăzut, din total, cât o dat celor doi la un loc, tot 16 ne-a dat. Și acum, 16 plus 5, cât face? 21. 21. Asta e metoda a doua. Deci am făcut problema asta prin câte metode? Prin două metode. Prin două metode foarte tare. Deci foarte tare ai fost aici cu ideea asta. M-am bucurat extraordinar de mult că tu ai fost atât de apel și mi-ai propus că așa cu problema frumoasă. Pentru toți prietenii noștri, haideți să le luăm problema, ca și ei să înțeleagă cât de tare ai fost tu. Vă să zică, este așa. Eu, Davide, are în penal, așa este, nu? În penal 28 de carioci. El îi dă lui Victor 9, apoi îi mai dă și lui Emi 3, da? Cu Victor 9 lui Emi 3. După care Davide împrumută 5 de la Miruna, câte caioci va avea el? Și tu ai propus, că m-ai văzut un lucrător pe mine și imediat ai sărit, ca să nu mă fac de baf, ca să spune doar din lucrurile pe lume. Și ai zis așa, din 28 scădem mai întâi pe 9, și ai gândit, pe 28 îl vedem ca fiind 20 plus 8, da? 20 plus 8 și minus 9. Și când ne-am prins noi în situația asta, când am gândit 8, când ne-am scădeam pe 9, ce ai spus tu? Nu e nimic. Nu fiți trist. Că avem noi o șansă. Pe 20 îl zice ca fiind 10 plus 10. Și pe 10 i-am dat 1. I-am dat lui 10, 9. Și a mai rămas 1. 1 acela și cu 10 și cu 8 a făcut în 19. După care, ce-am făcut? Scăzut iar din 19, încă pentru Emi 3. Și de data asta a fost bine, că nu a fost puternic și a putut da 3. Și 10 plus 19 minus 3. Deci 10 plus 9 minus 3. Da? Și 9 minus 3 a făcut 6, 10 plus 6 a făcut 16. A fost metoda, după aceea primește 5. Și când primește 5, 16 plus 5, cât a făcut 21. Foarte tare. Și aici mi-ai explicat cum ai șmecherii. Eu nu prea înțelesesem. Ai zis așa, 6, cât îți mai trebuie ție cum ai 10? 4. De unde se iau eu? Din 5. Și ai luat din 5 pe 4, rămas 1. Și cu 20 și cu 1, 21 m-a explicat. Deci ai dădus tu răspunsul rapid și te-am întrebat eu cum ai gândit și așa mi-ai spus. Și am mai făcut pentru o metodă, a doua zi a fost foarte tare. Adică ce-a făcut? 28 și 12 care i-am promutat lui Victor și lui Emi. Asta e. Deci a doua metodă am vrut să vedem câte au promutat el celor doi. Și lui Victor și lui Emi. Și ne-a dat odată, din 28 a spus pe 12, și ne-a dat 16, la care am adăugat 5. Ne-a dat 21 rezultate. 21 rezultate, ce rezultate? Care metodă ți-a plăcut mai mult? Hai să vedem. Care ți-a plăcut ție mai mult? Care crezi că a fost mai pe sufletul tău? Prima, că tu ai gândit-o la casă, ai făcut-o tu frumos, interesant, da? Ai scăzut pe rând, păi de așa doua asta mine pe rând. Am scăzut odată din 28 pe 12. De unde învățăm? Dacă ai datorii, stai și stai și te gândești. Mă, am datorii și ăla, și ăla, și ăla. Și zici, care-i datoria mea totală? Și le-a tu pe toate astea. De fapt asta, asta s-a întâmplat, nu? Uite, hai să facem repede o problemă așa. Ne mai ajuns un pic, noi suntem așa de cinci și problemă și o să mână problema să... Uite!
David, nu, nu David, Mario, fiind generos, el are în buzunar, să zicem, 100 de lei. Foarte, foarte bucuros, merge pe stradă și 100 de lei este cel mai bogat. Duce la școală și își vede prietenii triști. N-aveau să-și cumpere un covrigean. Unul zice, Davide, Mario, te rog să mă împrumâți cu 7 lei. Da? Un covrigean mai de asta, așa, mai spre. Mai sofisticat, așa, cu conținut în el, de 7 lei. Deci, pentru Gigel, da? Gigel, 7 lei. Pentru Ana, 11 lei. Pentru Victor, 9 lei. Câți lei mai are Mario după ce face acest zis frumos? Și ajută colegii. Deci, 7, 11 și 9. Câți lei mai are el? În buzunar, după ce ajută prietenii, propune-mi tu cum se fac problema. Mă dirigez, cred să știi, eu îi formez foarte repede, dar îi fac greu. Foarte dificil. 100 minus 7. Așa. Deci 100 minus 7. Este egal cu 93. Sigur? Deci, convinsă de asta, da? Pentru că ai luat 10, din 10 ai luat pe 7. Te rămas 3 și la 90, nu? E pus 3. 93. Foarte bine. 93. Acum, mai departe, deviază-mă. 93 da. Minus 11. 93 minus 11. Ia să vedem cât face 93 minus 11. 93 minus 11 este egal cu 82. 82. Foarte tare. Deci e văzut din 3 scăzut 2, din 90 și 10, 82. Da? 82. Apoi. 82 minus 9. 82 minus 9. Este egal cu? 82 minus 9. Doamne, ce greșit, ce dificil este acum. 73. 73. Am făcut măcar și mai depășit. Cum? 9.000 de nesupare. 9 minus 2. Deci, nu 9 minus 2. 2 din 2 scăzut pe 9 nu se poate. 9 din 2 nu se poate. Ce ai făcut? Am luat 10 de la 80. Asta e. Deci ai zis 70 plus 10. Da, 70 plus 10 își face 80. Și plus 2 minus 9, da? Plus 2 minus 9. Și acum, cum ai gândit? Din 10 asta, ai scăzut pe 9, da? Mi-a dat 1. 1, da. Și cu 2, 3. 3. Și atunci 70 plus 3, da? Ăsta a făcut 3 așa, da? Face 73. Foarte tare. Foarte puternic. Aș vrea acasă, deci face 73, da? Asta a fost prima metodă. Mai poți să te gândești la o altă metodă? Deci prima metodă pe care am făcut-o a fost asta. Să scădem pe rând. Tot am scăzut, am scăzut, am scăzut. Da? O altă metodă. Să ne minte o șmecherie. Cum a funcționat aici?
Ioana, 11 lei. Deci, 11 lei. Se începe să scadă întâi pe Ana. Nu? Bun, și asta. Dar cu alte idei ca să facem așa. Cât a dat el în total tuturor? Cum am aflat eu pe 12? Am adunat pe 5, pe 9, cu 3. 27. Deci acum să adunăm pe cine? Pe 7. 27 face? Dar de unde face 27? Păi la 9 cu 11. Așa. I-a dat 20. 20. Și cu 7? 26. Asta-i. Deci, dintr-o sută, deci adunăm, metoda 2, metoda 2, adunăm pe 7 plus 11 plus 9 și ne-a dat 27, așa-i zici tu. Da. Și acum, dintr-o sută, scădem pe 27 și face cât? Deci, o sută. Face 83. 80. Mai puteți că de 20. Dar mai scază că din 10 același și rămâne 70. Și trăi. Da? Da? Dacă ar fi fost 100 scăzut numai 20, făcea 80. Dar așa, 27 și luăm și încă 10. Și așa cum spuneam, face 73. Același rezultat. Același rezultat. Da? 73. Și de o dată și partea cealaltă. Tu 73. Spune-mi tu, acum, care ți-a părut mai rapidă metodă? A doua. Vezi? Vezi că vei lângă mine. Deci așa este. Adun toate cele care îi dai, toată datoria, după care scapi în total și îi făcut rapid problema. Mario, îmi face următoarele socoteri. Dar desfășurat ca să mă convingi. Da? Deci 200 minus 3 minus 19 minus 17. Egal cu 1. Tot 200 minus 113 minus 49 și minus 5. Egal cu 1. Tot din 200 scădem 107 minus 41 și minus 39. Astea 3 socoteli, dar de la desfășurate. Adică spun, nu m-am descurcat aici, n-am mai făcut nu știu ce lucru, am făcut așa, prin două metode. Adică le scazi, fie le scazi așa succesiv, fie faci și șmecheria doar. Tot ce scădem, da? Și acum cine îl duce? Pe Davide? Îl duci tu? Da, tu. Mario, pe Davide, e bunicul aici, nu? Nu, vine prieten, Valentin. Ah, hai, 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 hai